Am finalizat, cam așa arată mâncarea. Bună, dragilor, și bine ați revenit la un episod din Unde și ce mâncăm. Astăzi mâncăm acasă bruschete cu brânză de capră, avocado și smochine. Și ele, bineînțeles, sunt făcute de Oli, pentru că ea este foarte pricepută. Și, în sfârșit, rețeta o să o găsiți postată pe canalul ei de YouTube. Hai să mâncăm, că mi-e foame. Ok. Parcă e păcat așa să strică, așa aranjament. Dar pâinea e prăjită. Nu m-aș fi gândit că e atât de bună combinația cu smochine. Dar ce brânză de capră ai luat, că e super gustoasă. De la Delez. Și vor găsi am urmăritorii scris noștri? Am înțeles. Nu ai făcut și poză? Ba da. Super. Chiar îmi place combinația de brânză de capră cu smochine. Da. Chiar, mi se pare chiar se potrivește De combinația. asta am adăugat și afine, pentru că și afinele sunt puțin duri și mi se pare că merg. E bună și verdată. Până data viitoare, poftă bună și distracție plăcută. Stați aproape de noi că avem multe idei. Am pupat, pa, pa! Merge banda? Da. Mă văd? Înțeleg că afinele erau pentru decor, dar înseamnă că eu am mâncat și decorul. Bine că a rămas farfuria, pentru că Oli ține mult la farfuriile astea.